Hmm. Alo, tătăi? Da, tătu, spune. Cam pe la ce oră ajungi acasă astăzi? Păi uite că acum parcă te țăpești și într-o oră, două sunt acasă. Da, de ce mă întrebi? Păi ți-a făcut mama ceafă de porc cu cartofi prăjiți și prăjitori cu ciocolată, preferatele tale. E clar. Dacă a vrut să mă respecte, sigur a făcut ceva foarte grav. Auzi, Cristi, poți să-mi dai la telefon pe mama? Da, imediat. Hai grijă, cred că e nervos. Bună, dragule, ce faci? Spune, ce ai făcut? Mi-ai stricat televizorul sau mi-ai pus și mașina? Ce ai făcut? Spune! Tâmpitule, am pus să te mai răsfăș și eu așa că tot timpul vii stresat de la muncă. De ce mai rău? Vine maica ta la reuniune, așa? Da. Și cât o să stea? Cam vreo 3 săptămâni. Da, capul meu. A mirar la luna, la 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 la. A luat apei. Ce mai vrei, mă, băiatul? Ce tot mama sună într-una? Păi zis că vin într-o oră acasă, tată. Păi ce faci? Păi ce trebuie să mă sun mereu din 10 în 10 minute ca disperat într-una? Zici, ce e așa de important? Păi am vrut să știu dacă ai citit mesajul pe care ți l-am trimis acum o oră. Ce mesaj, mă? Cum care mesaj? Mesajul acela de pe WhatsApp pe care ți l-am trimis acum 2 ore. Ce, nu l-ai văzut? Mesajul acela care ai făcut-o pe bunica ta să crede că a fost invitată la nuntă la fratele meu în Constanța și vei să stau 300 de lei, nu așa? Da, da, exact ăla e mesajul. N-am apucat încă să-l citesc pentru că am fost cam ocupat. Dar o să citesc când ajung acasă, bine? În regulă, dar să citești când ajungi acasă, da?